L-ai bătut pe John Cena? Nu. Ești sincer? De ce nu l-ai bătut, frate? Că e fratele meu, cum o să auzi? Dar cine John Cena e vreun prieten de-ai vostru cu povestea asta? Nu, Sau? chiar John Cena de la original, Wrestling, dar gen. cum să dau? De la Ce Wrestling. mi-a făcut omul să dau în Bă, oricum, parirea atunci la Unirii a fost prost. Recunoști? Lasă-mă, lasă, suntem Play. oameni, avem stări, familii, pot să înțeleg. Poate a fost și el nervos. Normal, Ok. A doua întrebare, fratele meu, și asta este o întrebare care... Mă, Mamă, îți dai seama. Mai vorbit pe la spate de rău? Mă, de rău, cât de rău înseamnă să Bă, pot vere, să mai zic vorbit de tine? rău. Dacă mi-ai făcut ceva ce m-a deranjat, să te vorbesc de rău? Nu, Da. da. Da, Ești Da. sincer. da. Bun, știam. Consider că eu am adus reggaetonul în România? Sau balansul? Nu, Ești sincer. Dar cine crezi că l-a dus? eu. Tu ai scos prima dată stilul ăsta? Reggaeton, Înainte de frate, Osaru? reggaeton, nu Brazil, nu Brazil, reggaeton. Eu mă refer la reggaeton din Puerto Rico, nu Brazil, nu ța, ța, ța. Păi și ăla e Brazil, mă? Nu are. Uite, Maria e Brazil. Bă, pa mie e Brazil. Păi nu la Iar asta mă Rocea e refer, RK nu. atât. Păi exact, dar altfel, RTK Rocea, dar nu reggaetonul old school.